aștepta și ce nu vede fără să întrebe pe cineva. Trebuie să vă spun ce nu mă așteptam. Cunosc Partidul Național Liberal de 25 de ani și când spun cunosc, îl știu din eforturile electorale constante. Dom'le, nu mă așteptam ca Partidul Național Liberal să accepte un astfel de ordin pe unitate de silențio stampă. Eu am văzut acolo de-a lungul timpului personaje care făceau mai degrabă parte dintr-un club de golf decât dintr-un partid politic, oameni care stăteau de vorbă, seri în șir, care dezbăteau, care aveau o plăcere a discuției, indiferent pe subiect. Nu m-am gândit niciodată, și vă spun asta până prin 2007-2008, că acest partid va accepta un ordin pe unitate de genul să închidem gura, nu reacționăm, întoarcem celălalt obraz de parcă am fi în templu, nu la guvernare și alte chestiuni de genul ăsta. Ceea ce trebuie să înțelegeți dumneavoastră este următorul lucru. Că în momentul în care dai câteva exemple, toți vor accepta ordinul pe unitate. Și exemplele, cele două exemple cu care au început, am fost eu și Florin Câțu. Da? Florin Câțu a fost schimbat pe acest motiv, că vor să țină coeziunea coaliției din președinte la Senat în ultima zi de sesiune la Senat. Deci urma vacanța parlamentară. Nu aveai niciun motiv să faci asta, adică nici măcar nu mai conta, era vacanță, da? Toată lumea pleca acasă. Deci n-a fost doar pedepsit, a fost și umilit. Oarecum. Și lucrurile astea s-au întâmplat, inclusiv eu, da? Au ajuns, după mine au venit la filiala din care fac parte, că eram președinte la Gorj și m-am trezit numit fără să fiu demis. Pur și simplu s-a numit un președinte interimar peste alegeri. Cum așa? Încălcându-se statutul partidului? Da, evident. Și vă dau multe exemple de genul ăsta. Nu pot să cred. Și asta a ajuns în momentul de față Partidul Național Liberal? Deci, în cazul meu, asta s-a întâmplat. A fost dată o decizie. Dom'le, păi să nu vă mai luați de ăștia, nu știu, de la ăștia să rochie democrație este, în partid. Este, și, mă rog, haideți să spunem, să recunosc un lucru. Mă așteptam să mi se întâmple. Și mie și lui Florin Câțu, da? Eram cei doi repudiați, da? Bun. Dar aduceți-vă aminte de episodul cu colegii de la tineret, de la mare. Dom'le, eu nu... Dom'le, nu spun, că au făcut un lucru bun sau că trebuie să te comporți așa. Doamne ferește! Dar până la urmă erau niște copii sau niște tineri care băuseră 3 beri în plus și care, pe care i-a apucase cântatul, cum să vă spun, a unui slogan pe care pe vremea lui Dragnea îl cântam toți pe stradă. O, da.